Bună ziua! Sunt Codruț Gabriel Morariu. Astăzi vă propun să pornim în căutarea imaginilor potrivite pentru mesajele rostite. Ascultați cu atenție. Toamna a sosit. Copiii se bucură de începerea noului an școlar. Curțile școlilor răsună de veselia revederii. Acum vă invit să descoperiți care dintre imaginile următoare se potrivește cu mesajul transmis. Mesajului transmis îi se potrivește a treia imagine. Ascultați din nou cu atenție. Părinții și bunicii știu că acesta e anotimpul recoltelor bogate. Livezile sunt încărcate de fructe aromate. Gospodinele umplu cămările cu borcane pline cu dulceață și compot. Care dintre imaginile următoare se potrivește cu mesajul audiat? Prima, a doua sau a treia? Mesajului rostit îi se potrivește a doua imagine. Continuați să ascultați cu atenție. Grădinile de legume oferă fermierilor recolte generoase. Zarzavaturile pot fi consumate proaspete sau pot fi prelucrate. Borcanele cu zacuscă și murături vor fi așezate pe rafturile cămărilor. Toamna este anotimpul roadelor bogate. Descoperiți care dintre imagini se potrivește cu textul ascultat. Prima, a doua sau a treia. Textului ascultat îi se potrivește prima imagine. Vă propun acum să luați o foaie de hârtie. Realizați un desen care să reprezinte balul fructelor. Desenați conturul fructelor voastre preferate. Puteți să le creați chipuri sau ținute vestimentare potrivite evenimentului. Realizați un decor adecvat. Folosiți-vă creativitatea astfel încât petrecerea acestora să pară cât mai distractivă. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Pe curând!